Bine m-am găsit la un nou vlog. Astăzi v-am făcut aici o hartă ca să ne jucăm joculețe din Vedeți că am pus și oameni și am pus și găini. What? Da, pun și un câine. Am pus șobogherțoi de pădure și ce să mai punem? Hai niște le punem greu tot. Cred că plouă la asta. Sau turnadă. Op. Op. Op, op.